Bună seara, stimați telespectatori, ne vedem la emisiunea Realitatea în Politică de la postul de televiziune Capital TV. Sunt Titi Sultan și în această seară vom discuta despre paradigma alegerilor parlamentare, dar până la a ajunge să abordăm această problemă, vreau să vă spun că astăzi, din păcate, o nouă zi tristă din punct de vedere a cazurilor de coronavirus, respectiv am avut 3.109, decese 62, și 609 persoane, dacă nu mă înșel, la terapie intensivă. Iată că din ce în ce mai gravă este situația la nivel național, ca să nu mai spun la nivel de municipiul București. Suntem în stare de alertă, s-a prelungit starea de alertă, factorii de decizie au dat astăzi declarații importante, spun eu, din punct de vedere a modului în care va fi gestionată în continuare pandemia, inclusiv președintele României a ieșit în conferință de presă. Însă, ce e cel mai important, nu sunt semne că alegerile parlamentare din data de 6 decembrie ar putea fi amânate. În acest context, potrivit legii 308/2015, pentru alegerea Camerei Deputaților și a Senatului, precum și pentru organizarea și funcționarea autorității electorale permanente, norma de reprezentare este un deputat la 63.000 de locuitori și un senator la 168.000 de locuitori, fără ca numărul de mandate să fie la nivelul unei circunscripții care corespunde județului mai mic de 4 mandate de deputat sau 2 de senator. Însă, ce este important și am spus este că alegerile parlamentare nu vor fi amânate. Până pe data de 22 octombrie trebuie depuse listele electorale cu candidații propuși de partide sau formațiuni politice. Pandemia, din păcate, ne produce foarte, foarte grave situații, dar mergem mai departe. Vom vedea dacă dispoziția articolului 53 din Constituție, care se referă la restrângerea exercițiului unor drepturi sau unor libertăți, vor mai avea rezonanță după alegerile parlamentare, în sensul că s-ar putea institui starea de urgență din nou, să sperăm că nu se va întâmpla asta. Însă, în acel context, știm cu toții, o repet, articolul 53 din Constituție, care se referă la restrângerea exercițiului unor drepturi sau libertăți, spune foarte clar, și cu asta închei, că exercițiul unor drepturi sau unor libertăți poate fi restrâns numai prin lege și dacă se impune după caz pentru apărarea ordinii publice, a sănătății ori a moralei publice, desfășurarea instrucției penale, apărarea drepturilor și libertăților cetățenilor și pentru prevenirea consecințelor unui sinistru, calamități deosebit de grave. Restrângerea însă trebuie să fie proporțională cu situația care a determinată. Măsura trebuie să fie aplicată numai dacă este necesară, aplicată în mod nediscriminatoriu, fără a aduce atingere existenței dreptului sau libertății. Din păcate, odată cu instituirea stării de urgență, pe 15 martie 2020, s-au uscat fel de fel de discuții în legătură cu modalitatea în care s-a aplicat prin ordonanțe militare această măsură. Să sperăm însă că nu va mai fi cazul și iată, intrăm în linie dreaptă în materie electorală, în sensul că după data în care 22 octombrie, repet, se vor depune candidaturile, o să intrăm în pre-campanie, apoi campanie electorală și data de 6 decembrie, alegeri parlamentare. Pentru a dezbate acest subiect, deosebit de important, pentru că Parlamentul este organul reprezentativ suprem al poporului român și unica autoritate legiuitoare a țării, am în această seară, în platoul Capital TV, doi invitați deosebit de importanți și încep cu doamna avocat
Mariana Ștefan, membra a Partidului România Mare. Bună seara, doamna Mucaș. Bună seara și bine v-am găsit. Pentru prezența la emisiune și domnul președinte al Partidului România Mare, Victor Iovici. Bună seara, domnule președinte. Și mulțumesc mult că ați acceptat invitația de a fi prezent în platoul Capital TV pentru a dezbate un subiect de mare importanță. Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră și mă bucur de invitație. Aș începe, așa cum este normal, cu doamna avocat Mariana Ștefan, pentru că, așa cum am înțeles, din anul 2007 este membru a Partidului România Mare și v-aș întreba în primul rând, ce v-a determinat atunci să vă înscrieți în acest partid, pentru că opțiunile evident erau mult mai multe. Dar de ce România Mare? România Mare este un partid care are o istorie, un partid care nu s-a plecat nici într-o parte, nici în alta și a menținut cursul său politic. Au existat foarte mulți membri marcanți ai acestui partid care m-au determinat să mă alătur și eu acestuia. A avut realizări, evident au existat și eșecuri pentru că așa este în politică și tocmai pentru că au fost reparate unele greșeli istorice ale partidului, mă regăsesc acum alături de o echipă puternică pentru a susține cu experiența mea profesională, cu probitatea mea morală și profesională acest partid. Sunt încântată să fiu alături de domnul președinte, de domnul Iovici și consider că vom face o echipă puternică astfel încât Partidul România Mare să se ridice în sondajele alegătorilor săi, să reușească să intre în Parlament, astfel încât să spunem în curând, gata, ne-a ajuns, până aici nu se mai poate merge mai departe, cu niciunul dintre partidele așa zise istorice, care practic ori de câte ori s-au aflat la guvernare, au uitat locul și rolul lor în Parlament. Nu vom accepta ca în partid sau în Parlamentul României să fie persoane care să nu știe de ce se află acolo. Nu avem nicio problemă, nu ne împotrivim dacă unele partide au ales să-și trimită în Parlament mecanici, autobucătari. Ei au profesii extraordinar de frumoase, dar nu pentru Parlamentul României. În Parlamentul României trebuie să existe persoane capabile să ia cuvântul în plen, să facă propuneri legislative, să aducă România acolo unde ar fi trebuit ea să se afle cu mult timp în urmă. Foarte corect. Domnule președinte Victor Iovici, din păcate, Partidul România Mare a reintrat în lupta politică la sfârșitul lunii mai, nu în lupta politică, în viața politică, pot să spun asta, la sfârșitul lunii mai, când, printr-o hotărâre definitivă a instanței de judecată, practic s-a reafirmat linia privind respectarea identității naționale, a culturii, a patriotismului și așa mai departe. Deci, de atunci, Partidul România Mare a început, a reînviat, să spun așa. Timpul foarte scurt pe care l-ați avut la dispoziție pentru alegerile locale, respectiv 27 septembrie, în mod evident a fost clar, pentru că puțină lume a aflat că Partidul România Mare încă există. Întrebarea mea este pentru că sunteți un partid care militează, și asta am văzut în statutul partidului, nu oriunde, împotriva defăimării țării și a națiunii, împotriva urii, împotriva discriminării, este un partid care imprimă toleranță, patriotism, mergând practic pe aceeași linii directoare ca atunci când acest partid, într-adevăr, era o voce în Parlamentul României, nu neapărat prin vocea președintelui Cornelu Vadim Tudor, Dumnezeu să-l odihnească în pace, ci faptul că acest partid a fost totdeauna o voce în Parlamentul României care a oprit anumite acțiuni împotriva intereselor țării și a cetățenilor săi. Ce veți face de acum încolo? Să nu uităm, Partidul România Mare, în primul rând, a fost primul partid care a semnat pentru aderarea la NATO și la Uniunea Europeană. Da, Uniunea Europeană.
pentru că domnul președinte la vremea aceea pleca într-o delegație, a semnat primul, ulterior au semnat celelalte partide. Așa cum v-am spus, Partidul România Mare are ca Biblie statutul, care este acela din 2010, îl respectăm, avem o altă viziune, adică aceeași militare pentru siguranță națională, pentru apărarea drepturilor, tradițiilor, pentru apărarea românilor, oriunde s-ar afla ei. Și noi suntem, nu mai suntem un partid de lider, acum suntem un partid de echipă, din echipă fac parte toți membrii de partid. Așa cum doamna Mariana Ștefan, pe care noi am colaborat încă din 2007, în 2008 a fost reprezentanta noastră la Biroul Electoral Central, în 2009 s-a ocupat pentru depunerea documentelor noastre la europarlamentare, când era și Gigi Becali cu noi. Felistă. Da. Deci o activitate foarte mare. Ulterior, eu v-am zis că o să adun toți membrii de partid care au fost la România Mare, un caz concret, exact și colega noastră Mariana, care a venit alături de noi, s-a implicat, ea a fost alături de noi, dar pentru că partidul a fost așa amorțit, acum toți vin. Ce să vă zic, toate fracturile care au fost rupte din PRM au început să revină la matcă și noi suntem pregătiți pentru orice campanie. E adevărat, timpul este scurt, dar noi luptăm, ne pregătim, suntem perseverenți. Avem oameni de valoare, foarte mulți. Ce să vă mai zic? Să vă mai zic că ne uităm pe scena politică și este nevoie de un partid ca Partidul România Mare, pentru că Partidul România Mare este un partid de echilibru, care va asigura echilibru în Parlament. Și s-a văzut de-a lungul activității, chiar dacă unii recunosc sau nu recunosc. Vă dau un singur exemplu. Noi ne-am opus privatizării la mai multe societăți, care acum sunt societăți de stat. Vă dau un exemplu, este chiar Antibiotice Iași, în care membrii Partidului România Mare din Parlament au militat foarte mult și nu s-au mai scos la vânzare. Uitați acum ce foarte productiv este Antibiotice Iași, deschide sucursale și în țările arabe, adică a devenit o societate de care noi românii trebuie să fim mândri. Și nu este singurul exemplu pentru noi. Și de acum încolo, la fel, milităm pentru aceste drepturi care sunt ale românilor și trebuie să știe că problemele sunt foarte mari. Așa. Vă dau un exemplu. Capitalul românesc a scăzut sub 7%. Foarte grav. Micii noștri întreprinzători și mai mari întâmpină foarte multe greutăți în dezvoltarea activității, pe când cei străini vin și au alte facilități. Toate controlele vin la români, nu vin la ceilalți. Pentru că așa suntem noi românii, primitori și binevoitori. Pe scena politică ne uităm, vedeți, dreapta s-a unit, stânga nu s-a unit în degringoladă, din cauza că un anumit personaj n-a dorit să, sau a dorit, dar a avut pretenții foarte mari, nu are rost să-i dăm numele, toată lumea bănuiește, nu? Vedeți, noi nu am reușit să coagulăm o stângă, că noi suntem de centru stânga. În centru stânga puteau să intre mai multe partide pe partea stângă, n-au intrat. Și vedeți că, uitați, apare un dezechilibru mereu la noi, nu putem să fim mereu într-un echilibru. Noi odată la 4 ani schimbăm macazul, de la dreapta la stânga, deși după 4 ani vin aceiași oameni care au fost, dar acum sunt mai buni decât ăștia care au trecut. Noi nu facem un echilibru și nu gândim foarte bine. Alegătorii trebuie să se gândească foarte bine. Eu le-am zis la alegerile locale, aveți grijă ce votați ca să nu mai regretați. Este o problemă mare cu votul în România și cu modul de a se desfășura și cu modul de a interpreta rezultatele. Ați văzut la sectorul 1 și în alte exemple cum s-au mai modificat anumite cifre. Este normal și legal, dar sper ca de această dată anchetele făcute să se ducă până la final și să avem rezultate dacă s-au fraudat sau nu s-au fraudat, dacă s-au fraudat, să vedem și cine anume a fraudat. Da. Adică trebuie să avem rezultatele. Da, din păcate, alternanța la putere, pentru că ați vorbit despre cele două partide care practic au alternat, PSD și PNL, cu unul sau mai mulți aliați în diferite contexte ale
situației respective. Totuși ne aflăm într-o situație nu tocmai dorită și nu pot să nu abordez problema justiției, poate în partea a doua. Însă, potrivit Constituției, statul se organizează potrivit principiului separației și echilibrului puterilor în legislativă, executivă și judecătorească, în cadrul democrației constituționale. Vă întreb, e normal ca în momentul de față, când PNL are guvern, are președintele, face tot posibilul ca alegerile parlamentare să nu fie amânate, ca să nu scadă din popularitate în ciuda măsurilor pe care în mod inevitabil le va lua după alegeri, fiindcă trebuie luate măsuri mai drastice decât ceea ce se întâmplă acum. Bineînțeles. Dar dacă vor avea și Parlamentul, și cam asta se întrevede, să aibă și majoritate parlamentară singuri sau în alianță cu USR Plus, mai putem vorbi de separație și echilibru puterilor în stat și de independența justiției? Constituțional, da, trebuie să vorbim și să milităm pentru separația puterilor în stat, pentru a avea în realitate o separare a puterilor în stat. Românii trebuie să știe un lucru și să ia aminte. Au văzut în mass media anumite imagini despre cum se pot frauda alegerile. Oameni buni, dacă veți continua să-i votați pe cei care fraudează alegerile, să nu vă mirați că vom rămâne o colonie. Să nu vă mirați că vă vor conduce persoane care vor lua hotărâri în detrimentul dumneavoastră al românilor. Alegeți oameni noi, oameni care au avut răbdare să se pregătească profesional, să aibă, eu știu, determinarea de a se aduna acum și a face ceva pentru România. Și stânga și dreapta au fost alternativ la putere. Și stânga și dreapta au eșuat la un moment dat. Alegeți oameni până la urmă, nu partide. Dacă partidele sunt reprezentate de oameni care merită trimiși în Parlament, pe aceea trimiteți în Parlament. Dacă partidele au fost reprezentate de persoane care v-au dezamăgit de-a lungul timpului, nu-i mai votați. Nu votați partide care fraudează alegerile cu sacul. Nu alegeți partide care au persoane în componența lor care complotează cu procurori, cu judecători, în detrimentul mediului de afaceri. Nu de multă vreme discutam în mass media cu toții despre cum toată societatea românească a fost devalizată. Au început practic cu parlamentari, cu oamenii de știință și cultură, cu cei care reprezentau mediul economic, cu învățământul. Pe toți i-au luat și i-au discreditat. Ce ne-a rămas acum? N-avem un mediu de afaceri, avem în schimb multinaționale, avem persoane care importă bunuri de larg consum pe când noi le produceam în România. Nu mai avem o structură care să adune legumele și fructele românești care sunt de mii de ori mai gustoase decât cele pe care le importăm. Practic, s-a creat un dezechilibru. Noi nu spunem că nu trebuie să funcționeze piața liberă, dar dacă produsele tale sunt mai proaspete, mai bune decât cele pe care le importi, de ce încurajezi importurile în detrimentul producției naționale? De ce nu încurajezi exportul? Am avut pestă porcină, vaca nebună și eu știu gripa ce alte, gripa aviară. Produsele românești au fost retrase. În schimb, am primit produse de proastă calitate, unele din ele de-a lungul timpului, dacă vă aduce și vă aduce sigur aminte, congelate cu 50 de ani în urmă, destinate eu știu cărei armate în cazul în care ar avea nevoie. Și exemplele ar putea continua. Vrem să ne susținem valorile și noi trebuie să avem practic un steag. Un steag și un ideal. Steagul și idealul îl are Partidul România Mare. Acum nu totul depinde de noi. Noi putem să arătăm, să expunem. Dumneavoastră
vă revine sarcina de a ne vota. Ați vorbit mai devreme de discriminare, de... Incitarea la separatist, teritorială sau exact. Violență publică. Partidul România Mare este un împotriva, partid da. Naționalist, nu extremist. Da? Da. Noi, practic, prin statutul pe care îl avem, prin oamenii care ne sunt conducători în acest partid, vom milita tot timpul pentru respectul față de autoritate și față de valorile românești. Niciodată România, prin Partidul România Mare la putere, cumva, sau prin parlamentarii pe care îi va avea în trimiși în Parlament, dacă se va întâmpla lucrul acesta, nu vor milita împotriva ideii de națiune, naționalism, istorie și dezvoltare. Da. E foarte adevărat ce spuneți. E un lucru foarte clar. Au eșuat toate politicile în cei 31 de ani. Politică economică, politică agricolă, politică educațională, politică legislativă, nu mai discutăm. Și ar fi cazul să aibă loc o resetare a clasei politice. Dar cei 60% din cetățenii români care nu se prezintă la vot, cum îi veți determina? Nu neapărat să voteze Partidul România Mare, să înțeleagă că votul lor contează, ca să putem elimina, nu pot să spun elimina între ghilimele, cele două puteri care au capacitat până la urmă viața politică românească. Puterea PSD-istă și puterea liberală. Cum vom putea face asta? Pentru că dacă cei 60% ar veni la vot, sunt convins că n-ar vota neapărat aceste două formațiuni. Pentru că în cadrul alegerilor vin de regulă simpatizanții care nu uită PSD-PNL, începând din 90 încoace. Eu nu cred că cei care au votat FSN-ul în 90 nu votează acum PSD-ul. E acea clasă de electorat, acea categorie, care niciodată nu va vota altceva decât acele afinități care le pot să dea foc la țară, cei de la PSD sau PNL. Tot ștampila o vor pune pe aceste formațiuni. Din păcate spun, neluând în calcul cetățenii români, mulți dintre ei, criteriul de comparație între ceea ce au putut face pentru nivelul de trai. Și aici PRM-ul are un rol extraordinar. Stați un pic să ne înțelegem. Da. Un singur partid mare există. Și ăla se cheamă Partidul Social Democrat. Să fim sinceri. PNL-ul când a fost partid mare? N-a fost niciodată ca partid mare. A fost o singură dată mare când a fost Alianța, da. Înșine, așa zic. Da, da. Alianța, da, o dată a fost. Da, a fost Alianța, da, cu PD-ul. Da, da, da. Da. N-a fost Partidul Liberal. În momentul ăla, noi, în Consiliul Local la București, aveam 4 consilieri, PNL-ul avea 2. Vă dați seama ce forță era PNL-ul? Nimic. Da. După aceea a căzut, s-a ridicat iară cu USL-ul, cu PSD-ul, da, și cu Liberalul. Ei atunci, dar ei ca partid, abia acum să zicem, dar nu sunt. Că ei au îngrobat toate structurile Partidului Democrat. Deci PD-ul a fost partid mare. Dar la un moment dat a fost discreditat de anumite personaje și din cauza aia au fuzionat, dar PNL-ul nu e partid, sunt foarte puțini. Vedeți că n-au oameni, sunt aceiași oameni care acum 4 ani, 5 ani, râdeam de ei. Erau criticați pe la televizor. Da? Așa e. Dar singurul partid mare cu structuri, cu tot ce era, este Partidul Social Democrat, să fim sinceri. Și noi am fost și suntem încă un partid care avem structură aceea patriotică, care dorește binele României. Și avem structuri în toate județele. E adevărat că am avut o perioadă de stagnare după decesul domnului Corneliu Vadim Tudor și după aceea au fost niște probleme de natură juridică până când s-au rezolvat. Nu mai. Și acum suntem pe drumul cel bun și noi în 3 luni de funcționare cu acte în regulă, să zicem, am ajuns foarte departe. Avem consilieri, avem viceprimari, sigur că da. Și o să avem și parlamentari. Ne adunăm cu toții, ne așezăm la masă. Și concepem programe și proiecte care... A doua, să vă spun ceva. Niciodată, uitați, în toată lumea, luați orice exemplu de țară, nu se poate face un program de dezvoltare a unei țări într-un mandat de 4 ani. Românii trebuie să înțeleagă și partidele politice.
să se așeze la masă toți pentru binele României și să facem un program, da, pe termen lung și termen mediu și să ne apucăm cu toate forțele să mergem. Altfel nu dezvoltăm România. Nu se poate dezvolta o țară într-un mandat de 4 ani. Să vă spun, vă dau exemplu. În decembrie sunt alegerile. Da? Până să face investirea, vin sărbătorile și s-a terminat. Urmează alte sărbători în ianuarie, la sfârșitul lui ianuarie o să se investească Parlamentul, nou guvern, probabil, vor fi schimbări, nu știm, dar în general se investește guvernul. După ce se așează, trebuie să le lași și pe ei o săptămână, două, trei, o lună, două, ca să vadă problemele care sunt. Abia după se adună, fac un buget, fac proiecte, dezvoltare, facem bugetul, votăm, deci ne-a apucat, au trecut 6 luni, da? Când se apucă de aceste lucrări, vine vara, vin concediile, știți bine, mai pleacă din toată lumea mai lejeră, deci abia în toamnă se pot aplica primele propuneri și proiecte ale noului guvern. Cât de repede ai dori, nu poți, sunt niște puncte pe care trebuie să le atingi și n-ai cum să le sari. Deci mai rămân 3 ani de mandat. După peste 3 ani vin alegerile europarlamentare. Da, 2024. Toate partidele sunt nebunite cum să scoată un scor mai bun. Și partidul de la guvernare sau partidele la guvernare au aceeași problemă. Lăsăm un pic guvernarea mai aia și ne gândim pe cine trimitem la Bruxelles. După aceea iar o să fie alegerile locale, parlamentare, deci să pierd 2 ani rămân efectiv de lucru. Nu se poate. Și atunci trebuie făcut un proiect de dezvoltare a României pe un termen mediu și lung. Și ușor, ușor să construim. Dar trebuie să construim adevărat. Și aici ar trebui să se implice oamenii de afaceri, mici, mari, nu contează, să se implice românii. Aceea, eu tot am spus că ar trebui să se implice mult și crema intelectualității din România, academicienii. Academicienii sunt cam, au fost trași undeva prin pe dreapta, în afară de președintele Academiei, care este un patriot deosebit, avem alții, domne, ieșiți și dați sfaturi economice, sfaturi juridice. Să terminăm odată și cu telejustiția. Noi aflam, știți bine, înainte, domne, gata, l-arestează pe ăla, a făcut, nici nu știam cine a dat la televizor. Și pe aia arătau că peste o zi, două, gata, l-au arestat. De unde știa televiziunea înainte să știe, nu? Prezumția de nevinovăție nu exista. Eu sunt de acord că, sigur, organele abilitate știu că a furat, sau a delapidat, sau a făcut, a trădat, a dat secrete de stat. Probabil ele știau mai bine. Dar de ce trebuie să se pună presiune pe justiție? Că la televizor toată lumea, uite mă ce a făcut ăla și nu vor să-l condamne și nu vor să... Și atunci vă dați seama și pe judecător și pe procuror, e o presiune. Da. E foarte adevărat și de-aia vreau să ajung la un subiect foarte de-aia, important. Mă scuzați, de-aia justiția trebuie să fie independentă și corectă și independentă. Nu putem să nu discutăm despre analfabetismul instituțional. Foarte important. De ce? E adevărat că învățământul românesc este în cădere liberă. Reformele în învățământ au ieșuat întru totul. Nivelul de pregătire a scăzut considerabil. Se vede asta din modalitatea în care sunt desemnate anumite persoane pentru a ocupa funcții publice. Și aici mă refer la domeniul politic. Însă, a spus foarte corect ce se va întâmpla. De regulă, alegerile parlamentare implică un nou guvern și automat alți oameni puși în funcțiile cheie. Numai cei care sunt numiți pentru un anumit mandat, cum a fost și astăzi în cadrul Parlamentului României, pentru că una din funcțiile importante ale Parlamentului este alegerea, formarea, vizarea, formării, numirea sau revocarea unor autorități statale. În momentul în care însă totuși numești pentru o funcție publică, și aici mă refer la funcții înalte în stat, pentru că Parlamentul are competența asta, de a-i numi plenul Parlamentului decide. Automat, ca să-i dai jos, trebuie tot plenul Parlamentului nou ales sau cel care există să îi demită. Bineînțeles, trebuie motive. Dar în momentul în care
avem în anumite funcții cheie persoane care nu sunt competente, cum facem schimbarea asta de paradigmă, că tot vorbim, ca acolo să existe oameni competenți, oameni pregătiți pentru funcția pe care o ocupă. Și hai să începem de la miniștri, dacă vorbim așa. Nu poți să pui un ministru apărării sau ministru de interne, nu e cazul de față, persoane care n-au nimic în comun. De ce să nu fie cazul sau de față? Justiție. Putem să fim la justiție sau la interne, oricare da, dintre noi, nu? Da. Ce, domnul, nu la ministru apărării naționale să pui o persoană care nu are nicio legătură cu armata. Au fost cazuri, din păcate. Și aici sunt sigur că doamna avocat s-a lovit cu foarte multe situații. Și în cadrul proceselor în instanță. Pentru că sunt judecători care, ăsta este adevărul, nu sunt foarte bine pregătiți și au ajuns acolo prin diverse mijloace. Știu, numiri politice și așa mai departe. Cum facem ca să schimbăm, nu neapărat în domeniul justiției, în orice domeniu al vieții sociale, unde incompetența, practic, dă la o parte competența. Lipsa de informație a dus la acest lucru. Pentru că, să vă spun de ce, înainte, serviciile noastre dădeau niște recomandări. Mă rog, dar credeți că mai sunt atât de implicate și acum serviciile? Dar trebuie să fie implicate. Ele trebuie. Instituțional, da. Fiecare, de exemplu, dacă noi, Partidul România Mare, mâine ajunge la guvernare, da. Și dumneavoastră, domnul, ca să nu dăm alte exemple, domnul Sultan, veniți la noi, ne aduceți un CV-ul, poftiți CV-ul meu, păi pot eu să vă verific, sau doamna avocat, Mariana, colega noastră, și bă, ne-a dat CV-ul, ăsta e, bă, ia uite ce bun e, uite, a terminat. Da, nu? Ei dau un aviz. Instituțional, okay. eu consult, da? Rog să-mi dea okay. Și îi spun, iau mai multe informații. Bine, și atunci eu să spună, domnul Sultan, se pare că a terminat. Atunci eu, da, domnul Sultan, aduceți-mi, domne, diplomă. Atunci vedem și atunci pot și eu, cu diploma dau un telefon la ce cum universitate. Cum e cazul de față cu cel de la școala. Sigur că da, păi ne dă ornis un om da. Care ne-a mințit, e extrem de grav. Da. Da. Probabil că nimeni n-a cerut acordul serviciilor, fiecare la noi când ajunge într-o funcție publică are mai mulți mușchi decât orice culturist, n-are nevoie de nimeni și de nimic. Și pe vremea răposatului să cereau o biografie și dădeau. Erau la miniștri, eu mi-aduc aminte, să cereau un aviz consultativ, e adevărat, de la servicii și spuneau, domnul Titi Sultan poate să îndeplinească funcția, nu ziceau nu, da, nu dădea din ce motive. Nu poate să îndeplinească dar să aveți în vedere că în perioada dar, nu știu ce înțelegi? Da. Sau poate. Da, da. Înțelegi? Nu ziceau motivele, că nu intrăm exact, în viața exact. Intimă a nimănui. Dar zicea, vedeți că ăsta nu e capabil să conducă, nu conduce. Vorba unui prieten, dar noi zice, măi, nu știu cum îi aleg pe ăștia la conducere, că ăștia nu conduc nici măcar mașina, conduce soția lui. Asta e. Au fost cazuri de miniștri. Păi și-l pui care n-a condus nimic, eu n-am nimic, n-a condus, n-a avut experiență. Cum să conduc un minister? Nu conduce acel minister. Va fi condus de consilier sau de cineva? Secretari de stat, dar și ei sunt tot politici. Da, din păcate. El ca ministru, că cel care nu se pricepe oricum, e mult mai infatuat decât ceilalți secretari de stat și va conduce la sfatul consilierilor sau al secretarelor sau ce mai are și el. Pe la partid, bă, faci așa, spui așa și o să te descurci. Nu. Deci aici trebuie să folosim foarte mult informațiile de la servicii. Dom'le, ăsta poate să fie? Nu poate să fie. Pentru că ei știu și activitatea când ai tu, de exemplu, au anumite informații, când cel care a propus ministru, cândva a fost poate un director. Și știe, domne, ăsta a fost un om corect, a fost un om care s-a... Nu. S-a și implicat. A doua, vă mai dau un exemplu. Noi punem oameni, credem că sunt competenți. La sfatul unora care nu se pricep. De exemplu, eu știu un caz concret. Noi am ajutat, am votat un român, a ajuns la Curtea de Conturi, era la Curtea de Conturi la noi, nu-i dăm numele, a ajuns la Curtea de Conturi Europeană, dar la Bruxelles. Omul a făcut niște audituri pe control aerian. Foarte bune auditurile. A fost invitat de american să țină un schimb de experiență în America. Omul extraordinar a ținut. Acolo a văzut performanța la care au ajuns superioară europenilor americani.
Și el a zis dacă n-ar vrea să schimbe impresii, să facă un simpozion cu profesional, cu partea europeană. Și ce credeți? Americanii aveau mai multe informații decât avea el. Și zice, domne, dar noi nu suntem atât de buni. Cei mai buni decât noi sunt ăia de la Air Canada. A, da? Și știți cine e la Air Canada? Nu. Este un român de Râmnicu Vâlcea. Și noi am adus director la Tarom un austriac care a îngropat Taromul și a plecat. Da, dar l-am adus cu un salariu. 40.000 de euro în polonă, adică un specialist în a îngropa ceva. Deci noi nu găsim oameni. Exact. Facem un contract de management în care dacă îl dăm afară, atât să stimulează. Trebuie să-i dăm o despăgubire de bani și așa că îl ținem ca să nu dăm banii. Ca și la fotbal, da. Trebuie să facem un contract în care dăm, dacă are performanță, ia foarte mulți bani și normal, că nu se muncească pe un salariu mic. Dar dacă nu face performanță, să aducă banii de acasă. Să aducă banii nu numai el. Ca cel de la arestat de curând. N-am nimic pe numele meu, eu sunt sărac, amărât. Nu. Ne ducem până la treia generație. Da? Copii, tați, rude, veri, unchi și să vezi că atunci a toată familia de ori. Alo, domnul Sultan. Băi, tite, băi, băiatul nostru, ia du-te și ori îți dai demisia, ori faci treabă, că noi nu vrem să plătim pentru tine. Păi noi nu facem nimic. Punem director, punem miniștri, pleacă după 4 ani cu buzunarele pline, societatea sau ministerul rămâne voi de el. Nu-l interesează, nu răspunde. Asta trebuie să înțeleagă românii. Dacă punem un om să facă treabă, să-l urmărim să facă treabă, să-i facem audit la 6 luni prima oară, la un an, vedem cum merge, dacă nu, să-l tragem de urechi și la despăgubiri. Păi noi n-am recuperat nimic, dar tot s-a zis că lumea a furat de la noi. Da, bun, au furat. Nu știu. Instanțele au zis că a furat, bun. S-a recuperat ceva? Nu. Păi cum e posibil? Da, aici contravine puțin Constituție, dar o să explic după aceea. Vă rog. Ați abordat o temă extrem, extrem de sensibilă. Da. Avem trei lucruri pe care eu le văd și trebuie să pornim cu modificarea legislativă. Perfect. Dacă discutăm denumirile politice, ele trebuie să se termine la nivel de minister, maxim la secretar de stat. Ce este în eșalonul 2 și mai jos, orice funcție trebuie concurs. Ocupată prin concurs. Primul aspect. Da. Al doilea aspect. Dacă nu se angajează și ala. Nu, în momentul de față. Concursuri transparente, eventual în direct, cu posibilitatea de a se intra, pentru că tot ne-am dezvoltat. Să vadă toată lumea, că atunci dacă e adevărat de transparent. Degeaba e medie mare, apoi când te cheamă la interviu și intri singur, nu mai poți vorbi de transparență. Al doilea aspect. Da. Ați vorbit de magistrați, de judecători și procurori. Eu nu aș spune că sunt nepregătiți, pentru că toți am terminat eu aceeași facultate. Da. Sunt unii extrem de bine pregătiți, chiar unii tineri. Sigur. Dar ce se întâmplă? La nivelul parchetului de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție, la nivelul DICOT și DNA, n-am avut procurori care și-au ocupat funcțiile prin concurs, ci cum? Prin numire. Ei bine, în momentul în care sunt numiți, se lasă loc de interpretare, de suspiciune și, evident, nu mai ai încredere în aceste persoane. Un alt aspect. Și unde trebuie intervenit rapid. Au fost anumite acte normative, poate bune, nu le criticăm, pentru că ele în mare au fost bune. Numai că și-au decapitat și au tăiat creaca de sub picioare. Poliția română este un exemplu care va durea societatea românească mulți ani de acum încolo. Au venit oameni tineri, dar n-au avut de la cine să mai învețe. Exact, așa este, corect. Ce s-a întâmplat cu cei care au ieșit la pensie? Păi, unii dintre ei s-au pierdut, alții au devenit detectivi particulari, alții firme s-au angajat. De bază și așa mai departe. Ce trebuie făcut urgent? Pentru că nu mai ai polițiști care să-ți facă anchete. Nu au experiența necesară. Avem un număr mic. Nu putem. Statul român nu-și poate permite să plătească suporte, salarii sigur. Și să suporte astfel de cheltuieli. E un deficit de 18.000 Atunci, de polițiști. Ce ai putea să faci? Păi, aduci cumva acei polițiști care au ieșit la pensie și sunt în mediul privat în colaborare cu organele statului și statul nu-i mai plătește. Poate deconta,
o cotă de participare. Eu știu la activitatea statului. Da. Există detectivul particular, dau un exemplu. Ce i-ar împiedica pe procurori sau pe polițiștii din care activează să colaboreze cu detectivii particulari și unii din... În America, da. Exact. Le fi frumos. Instituția detectivului... Am dat un exemplu, pentru că nu le permite legea să se angajeze. Așa este. Spuneam, ce împiedică? Îi împiedică legislația. Trebuie să gândim cumva în perspectivă, constructiv, nu destructiv. Să se termine odată, a furat ăla, a furat celălalt. Bun, ok, restart România. Un moment zero, da. Pentru că nu poți să mergi mai departe. Sau vorba stop, ajunge. Da, ajunge. Nu poți să mergi gata. Mai departe. Gata, ajunge, a fost rău, gata, ajunge. Da. Altă poți viață, să mergi da. Mai departe târând cadavre. Nu se poate. Trebuie să te eliberezi și de leșurile politice da, care vedeți, au... manipularea are un rol covârșitor, din păcate, asupra formării unor opinii, chiar opinii în neconcordanță cu realitatea. Că e atât de simplu să vorbești despre cineva în presă, să-i trefelești imaginea, încât deja, chiar dacă nu e adevărat, opinia este este un alt aspect. Da. Ați vorbit mai devreme de linșajul mediatic exact. Al unor justițiabili, care beneficiază scuze, de prezumția de nevinovăție. În ce scuze că vă întrerup, avem un telefon în direct. Bună seara! Bună seara, vă ascultăm! Bună seara! Da, vă ascultăm! Bună seara! Bună seara! Domnul președinte Iordici, da. Vreau să vă dau o întrebare. Vă ascult. Văd că toate partidele se unesc unele cu altele, de-a dânsul cu partidul lui nu face vreo unire sau nu s-a unit cu un partid două, cu... Eu știu cu care, cu... Să ne răspundă, să vedem. E singur așa sau are și niște partide cu el? Deocamdată e singur. Partidul România Mare nu cred că a făcut alianță. Nu suntem singuri. Da? Sunteți în alianță cu cineva? Cu Partidul Reformator. Da. Și cu partidul a venit astăzi la noi să semnăm un protocol de colaborare la alegerile parlamentare. L-a semnat? Da, cu Partidul Reformator, da, domnul doctor. Da. Și altul? Și altul? Partidul Oamenilor Credincioși a venit la noi. Este tot o fracțiune de PRM plecată și doresc să vină înapoi ca să candideze împreună cu noi. Da, ați auzit? Și până la urmă asta înseamnă politica. Da. Mai aveți altă întrebare? Deci s-a unit și cu alte partide. Partidul Reformator și Partidul Credincioși. Dar cum îl cheamă pe șeful de la partidele alea? Cine este Ponta? Cine e? Nu, domne, cum să fie Ponta? Ponta e la Pro-România. Cine sunt președinții acelor partide? Este Partidul Reformator, președintele domnul doctor Claudiu Tănăsescu. Și la Partidul Oamenilor Credincioși, domnul Edu Mihai, care a fost tot membru PRM. Și au făcut partid, dar a venit înapoi sub PRM. Să stați puțin mai departe de televizor, vă rog, că nu vă auziți bine. Da, mai aveți altă întrebare? Mă auziți? Da, mergem mai departe. Da, vă rog, scuze că v-am întrerupt. Mergem mai departe. Dacă... Acestea erau aspectele da. Pe care le învederam. Dacă vom ajunge, unii dintre noi, în Parlamentul României, că vom fi deputați sau senatori, vom iniția proiecte legislative astfel încât să încercăm să curățăm foarte mult aceste metode de numiri politice, pe de altă parte de colaborare politică, să facem ceva cu adevărat serios pentru România. Da, foarte corect. Numai că o să aveți o problemă. Din păcate, dacă nu faceți parte din majoritate, transpunerea în practică acestor proiecte, din păcate, și s-a văzut din experiența anterioară în Parlament, rămâne în așteptare. Pentru că și aici e o realitate. Până la urmă, majoritatea a constituit o frână
în a transpune în practică unele proiecte de lege sau propuneri legislative foarte bune ale opoziției, tocmai din tendința de a nu le crește cota de popularitate în rândul electoratului. Din păcate, s-a întâmplat și asta. Ca să modificăm legislația, eu aș merge pe modificarea regulamentelor camerelor, a statutului deputaților și senatorilor, legea 96 pe 2006, aș merge pe alte modificări, pentru că multe din ce a spus dumneavoastră, din aceste acte normative, sunt reglementate prin hotărâri de guvern, prin lege, legea asta 90, prin organizarea guvernului și așa mai departe, din 2001, dat în timpul guvernului Năstase, în baza căreia domnul Liviu Dragnea n-a putut să ocupe funcția de prim-ministru, să fie desemnat. Era un articol 2 acolo, dar nu insistăm asupra lui. Dar e foarte importantă, ce spune doamna avocat, această modalitate de a încerca să schimbi și din punct de vedere legislativ anumite aspecte. Pentru că, iată, codul penal, codul de procedură penală, codul civil au suferit transformări. Vă dați seama, dacă nu aveam în majoritate foarte multe persoane care n-au avut niciodată tangențe cu lumea juridică, n-am fi avut atâtea excepții de neconstituționalitate admise, pentru că este firesc un avocat, un jurist de profesie, o persoană care a absolvit studii superioare, înțelege anumite mecanisme și dacă nu le știe, își alăture o echipă care să-l consilieze. Da. Iarăși încerc scuze să vă întreb că avem un telefon. Da, vă ascultăm. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Vă ascultăm! O întrebare pentru domnul președinte PRM, dacă se poate. Da, sigur. În statutul Partidului România Mare, așa cum declarați, este un partid de orientare centru-stânga și peste tot pronunțați cuvântul naționalist. Se poate, vă rog, să clarificați un pic noțiunea de naționalist și naționalism în raport cu Partidul România Mare cu orientare de centru-stânga? Naționalism și naționalist? Da. Deci aceste două noțiuni. Întrebare pentru domnul președinte. Deci noi n-am, eu cel puțin nu spun că suntem naționaliști. Că noi spunem că suntem patrioți. Și asta este țelul partidului. Nu spune niciunde că este un partid naționalist. Așa am fost etichetați ca să ne ducă în extremă. Noi niciodată n-am luat niște măsuri de extremă. N-am militat pentru așa ceva, scrie și în statut, la articolul 5, dacă citiți aliniatul 1 și aliniatul 2, scrie clar că suntem împotriva oricăror denigrări, discriminări rasiale, de clasă, etnice, religioasă, de clasă, religioasă. Noi nu avem așa ceva. Și chiar recunoaștem că în România a fost Holocaust. Scrie statutul la articolul 5. Totuși, doamna Ștefan, da, a fi naționalist, da, așa este. A fi naționalist nu înseamnă a fi extremist. A fi naționalist înseamnă a fi patriot. Dacă consultăm Dex-ul, veți constata că nu este greșit folosind cuvântul naționalist, pentru că toate partidele care se declară partide politice în România au și respectă Constituția României. Statul român este un stat național, unitar, indivizibil, etc. Știți foarte bine și dumneavoastră noțiunile constituționale, eu sper că am lămurit, să nu se mai confunde niciodată naționalismul cu extremismul. Să fim clari, iubirea, dacă îți iubești țara, ești un extremist? Nu. Îți iubești țara și dorești să fie cât mai bine pentru țară. Nu că dorești binele țării în detrimentul altora. Nu, noi ne dorim binele țării, binele României. Ce ați înțeles dumneavoastră sau ce înțelegeți dumneavoastră când vorbim despre naționalism? Ați iubi națiunea este perfect, ceva firesc. Da, vă ascultam. Atunci când te naști, îți iubești mama, îți iubești tata, îți iubești familia, îți iubești națiunea din care fac parte, perfect, în mod implicit și natural. Naționalismul, dacă n-ar fi să ne uităm în dicționar, pleacă de la lex sangre. În vreme ce patriotismul pleacă de la lex terra. Și atunci, când ești naționalist,
îți iubești neamul necondiționat, indiferent de natura politică pe care o adoptă traiectoria fiecăruia, iar când ești doar patriot, este posibil să fii interpretat ca antinaționalist. Da, națiunea, haideți să vă spun, are rădăcini istorice, în timp ce poporul, dacă discutăm, este singur care este subiect de drept constituțional. Națiunea nu este subiect de drept constituțional, poporul este. Deci asta ca o deosebire din punctul meu de vedere. Dar din punct de vedere a logicii Partidului România Mare, a statutului, cred că răspunsurile date de domnul președinte și doamna avocat sunt suficiente. Că nu intrăm în a discuta ce înseamnă din punct de vedere explicativ, semantic, aceste două noțiuni. Important este că țara noastră trece printr-un proces de denigrare pe plan intern și extern și pot să spun că este momentul, și cred că și dumneavoastră faceți asta și vă respect pentru asta, ca națiunea română și patriotismul să devină repere ale, eu știu, oricărui cetățean român, atât în țară cât și în străinătate. Asta ar trebui să fie. Și că singura salvare ar fi Partidul România Mare, nu? Asta, nu știu, dar asta spuneți dumneavoastră. Noi așa ne dorim. Sper că și interlocutorul să nostru în echipă să voteze, sigur. Dacă mă aveți o întrebare, vă rog. Da? Vă rog. În acest moment, credeți că actuala Constituție și legislația subsecventă ei mai satisfac cerințele societății românești actuale? Evident că nu. Pentru că din 2003 Constituția nu a fost modificată, iar în 2012 știți bine că s-a constituit acea comisie de modificare a Constituției condusă de Crin Antonescu. După aceea, domnul Chelaru a fost președintele comisiei de modificarea Constituției, au lucrat foarte mult, din păcate nu s-a materializat nimic. Între 2020 și între 2021, pot să spun, 2021, 22, 23, sunt 3 ani de pauză electorală, dacă nu aveam un referendum sau știu vreo suspendare din funcția președintelui ca să se inițieze referendum, și sperăm că în acești 3 ani Constituția va fi revizuită. Evident, această Constituție, din multe puncte de vedere, nu satisface cerințele generale în care a ajuns societatea la nivel mondial, numai România. Sunt foarte multe elemente, articole, care nu mai sunt de actualitate. Vă mulțumesc pentru răspuns. Mă așteptam la un răspuns din partea invitaților dumneavoastră. Am crezut că pe mine m-ați întrebat. Și noi zicem același lucru. Constituția trebuie să fie revizuită. Actualizată. Multe în articolele Constituției sunt în afară de acel indivizibil, unitar, sunt multe trebuie revizuite și mai multe legi în privința guvernării și activității Parlamentului și a instituției prezidențiale și parlamentare. Dar după pauză o să revenim asupra acestui subiect și o să vin cu alte elemente care să întărească ceea ce a spus puțin mai devreme, necesitatea revizuirii legii fundamentale. Pauză și revenim. Pentru sănătatea dumneavoastră și pentru a contribui la împiedicarea răspândirii noului coronavirus COVID-19, Autoritatea pentru Digitalizarea României vă recomandă să folosiți plățile cu cardul bancar, plățile online, serviciile de internet banking. Accesați pagina www.ghiseul.ro pentru a achita online toate taxele și impozitele, inclusiv amenziile. Aveți grijă de sănătate! O campanie inițiată de Guvernul României prin Autoritatea pentru Digitalizarea României. Ia uite-o, uite la ea, Grația o are de la tata. Unde s-a dus? A, uite-o, spontană ca mama. Ia, puștul ăsta e campion la basket ca tata.
Yes! 3 puncte, frate! Și campion la reciclat ca mama, bineînțeles. Doamne, copiii sunt fantastici! Iau cei mai buni de la mama și de la tata și ajung să ne uimească pe toți. Pentru că oricât am fi de buni fiecare, toți suntem mai buni împreună. De acum, Vodafone și UPC sunt mai buni împreună. Cu cea mai bună rețea de date mobile, cel mai mare număr de canale TV și cea mai bună experiență Wi-Fi pentru fiecare, dar mai ales pentru toată familia împreună. Ready? Vodafone! Trăim rapid și intens. Nu mai avem timp să ne punem și semne de întrebare pentru sfârșitul inexorabil. Ce este moartea clinică? Este un fenomen atipic? Un miracol sau scepticii au dreptul să se îndoiască? Este sufletul nemuritor? Platon spune că persoana noastră este o substanță nemuritoare prin natura sa, numită suflet. După moarte, sufletul se duce la alți zei să dea socoteală. Socoteală pe cât de mângâietoare pentru cel bun, pe atât de plină de spaime pentru nelegiuit. Fenomenul există, dar ce și cât știm noi despre el? Am avut un stop cardiorespirator. Am făcut infiltrații, în urma infiltrațiilor, am făcut șoc anafilactic și un stop cardiorespirator. Am făcut al doilea infart. La 23 de ani s-a împușcat. Eu consider că nașterea ar fi fost ca o poartă care m-a ajutat să călătoresc acasă. Eram o mică steluță, eram așa ca un punctișor din care ieșeau irizații. S-a desprins și încerca să urce încet, încet în sus. Două prezențe benefice, pot să spun, știu că m-au prins de mână și au zis, e momentul să plecăm. Moartea clinică este moartea din care persoana respectivă poate fi resuscitată, își revine, deci nu este o moarte completă, în timp ce moartea biologică este o moarte completă din care orice manevră medicală nu mai poate resuscita persoana respectivă. Aceste studii de caz au întrunit toate elementele unei experiențe de moarte iminentă. Sentimentul religios este în noi. Noi nu putem trăi pentru că noi, într-un fel, trăim două vieți paralele. Zice, întoarce-te și fă numai bine. Atât. Acasă sunt toate amintirile noastre. Acasă e cald și suntem împreună și pe oriunde am umblat în viața asta, acasă ne întoarcem. Și tot aici vreau să-mi petrec ultimele clipe. Ajută-ne să ajungem acasă la cât mai mulți români care suferă de un diagnostic incurabil printr-o donație la www.hospice.ro pentru serviciile de îngrijire paliativă la domiciliu oferite de Hospice, Casa Speranței. Institutul Național de Cercetare Dezvoltare INSEMEX Petroșan, prin Organismul de Evaluare a Conformității Produselor, notificat la Bruxelles cu numărul 1809, oferă servicii de certificare în vederea aplicării marcajului Comisiei Europene pentru produsele aflate sub incidența a 4 directive europene. Obiectivul activității este reprezentat de evaluarea conformității în vederea certificării din punct de vedere al securității muncii pentru următoarele categorii de produse: echipamente, sisteme protectoare și componente destinate folosirii în atmosfere potențial explozive, echipamente individuale de protecție, echipamente destinate industriei extractive, explozivi de uz civil, mijloace ajutătoare la împușcare și obiecte artizanale și de distracție pe bază de amestecuri pirotehnice. We'll be right back.
Măsuri de autoprotecție. Spălați-vă des pe mâini. Evitați contactul cu oamenii care suferă de infecții respiratorii acute. Nu vă atingeți ochii, nasul, gura dacă nu aveți mâinile igienizate. Acoperiți-vă nasul și gura când strănutați sau tușiți. Nu luați medicamente antivirale sau antibiotice fără prescripția medicului. Curățați suprafețele cu dezinfectanți pe bază de clor sau alcool. Folosiți masca de protecție numai dacă suspectați că sunteți răcit sau sunteți în apropierea oamenilor bolnavi. O campanie inițiată de Guvernul României. E un luptător născut. Nici nu are încotro. Fiecare răsuflare e o bătălie în sine. Salvează un micuț luptător. Redirecționează 3,5% din impozitul pe venit către Salvați Copiii pentru dotarea maternităților cu incubatoare. Sistemul RoAlert este folosit în situații de urgență majore, în care viața și sănătatea cetățenilor sunt expuse unui pericol iminent. Astfel de situații pot fi calamități naturale, fenomene meteo extreme, inundații de mari proporții sau dezastre de origine umană. Sistemul RoAlert permite selectarea unei zone geografice în care celulele radio ale operatorilor de comunicații mobile vor transmite, în mod automat, mesajul de avertizare tuturor telefoanelor mobile compatibile cu tehnologia de tip Cell Broadcast din area de acoperire a acestora. Accesați site-ul ro-alert.ro pentru a afla mai multe detalii despre sistemul RoAlert și despre instrucțiunile de configurare a telefonului dumneavoastră în funcție de model și operator. Pentru avertizări meteo, alerte din trafic sau alte tipuri de avertizări care nu fac obiectul sistemului RoAlert, autoritățile vă recomandă să descărcați gratuit aplicația DSU, disponibilă pe App Store și în Google Play. O campanie a Departamentului pentru Situații de Urgență. Am revenit în studio, partea a doua emisiunii Paradigma alegerilor parlamentare, ca să răspund, așa cum am promis înainte de pauză, telespectatorului care a sunat și a întrebat în legătură cu oportunitatea, sau dacă e necesară, evident, modificarea Constituției, normal că este, dacă n-a fost auzit atunci, din 2003 până în 2020 au trecut 17 ani. Atunci acea Constituție a fost adaptată cerințelor importante de politică externă ale României, integrarea NATO și Uniunea Europeană, ceea ce s-a și întâmplat. Sunt două articole care nu-și mai găsesc efectele, 148-149, decât în mare parte vis-a-vis de transpunerea Uniunii, directivelor și actelor Uniunii Europene, care au are prioritate această directivă sau acele acte asupra legislației naționale, bineînțeles cu excepția Constituției. E adevărat că sunt multe aspecte care nu mai sunt de actualitate. De asemenea,
în legislația internațională și nu numai, în viața politică internă, externă, în viața economică, în viața socială, au intervenit elemente noi care, în mod evident, ar trebui raportate la noile cerințe și introduse în noua Constituție a României. Dar asta este problema guvernanților, dar și a cetățenilor, pentru că inițiativa revizuirii Constituției, ca să fie clar și cu asta închei, aparține președintelui României la propunerea guvernului, deputaților, senatorilor și un număr de 500.000 de cetățeni cu drept de vot, care trebuie să provină din cel puțin jumătate din județele țării, iar în fiecare din aceste județe sau municipiul București să fie înregistrate cel puțin 20.000 de semnături în sprijinul acestei inițiative. Mai spun decât atât, ca limite ale revizuirii Constituției, așa cum spune articolul 152, Cartierul Național, Suveran, Independent și Unitar al Statului Român, forma republicană de guvernământ, limba oficială, independența justiției, nu fac obiect al revizuirii. De asemenea, nicio revizuire nu poate fi făcută dacă are ca rezultat suprimarea drepturilor și libertăților fundamentale ale cetățenilor, precum și a garanțiilor acestor. Asta spune legea fundamentală, mai mult de atât, nu putem face și decât... ca o completare, da, în timpul stării de așa, da, de urgență. Sau și nici în timp de război. Nu poate fi modificată Constituția. Da. Asta, revenim însă la Parlamentul României. Pentru că e un subiect foarte important. Exact în aceste situații care ar putea genera un nou guvern, după ce, bineînțeles, se alege Parlamentul. Spun decât atât. Președintele României, potrivit Constituției, va trebui să desemneze un candidat pentru funcția de prim-ministru numai consultării partidului care va avea majoritatea absolută în Parlament, ori dacă nu există o asemenea majoritate a partidelor care au reprezentare parlamentară. Candidatul pentru funcția de prim-ministru va cere în termen de cel mult 10 zile de la desemnare votul de încredere al guvernului, către Parlament, bineînțeles, asupra listei guvernului și asupra programului de guvernare. Parlamentul acordă încredere guvernului cu votul majorității deputaților și senatorilor. Asta este situația în cazul în care, bineînțeles, vor avea loc alegeri parlamentare și totul se va întâmpla potrivit dispozițiilor articolului 103, pentru că asta este legea fundamentală. Însă, eu un amănunt foarte important și aici o să provoc pe domnul Iovici și, bineînțeles, Partidul România Mare, mulți vehiculează, pe bună dreptate, ideea că, domne, ne promit în timpul campaniei electorale multe. În momentul în care încep activitatea în Parlament, uită ceea ce au promis sau au făcut promisiuni deșarte și nu există nicio modalitate legală ca să-i trag la răspundere pentru promisiunile pe care le-au făcut în timpul campaniei electorale. Răspunsul e foarte clar că mandatul este unul reprezentativ și nu imperativ. Iar deputații sau senatorii nu pot fi trași la răspundere pentru voturile sau opiniile politice exprimate în exercitarea mandatului. Putem schimba ceva, iată, Constituția o spune și apoi am spus regulamentele Camerelor și statutul deputaților și senatorilor. Cum putem face altfel? Pentru că un mandat imperativ ar presupune un contract de mandat între ales și alegători, ceea ce vă dați seama că n-ar fi atât de benefic. Sigur, și e dificil, pentru că dacă nu ești la guvernare, chiar nu poți să duci la îndeplinire programul partidului sau pentru ce te-au ales cetățenii. Poate să apară o criză economică, orice, sunt multe aspecte. Avem cazul de față cu pandemie. Dar eu vă spun că nu există. Și eu am avut destule funcții și am colaborat în funcțiile pe care le-am avut cu diverse formațiuni politice. Dacă se vorbește cu fiecare formațiune politică, corect, cinstit, cu un proiect bine fundamentat, nu cred că vreun partid ar avea ceva împotriva unui proiect bun pentru România. Dacă este susținut, argumentat, de specialiști, care, până la urmă, nu contează că l-a inițiat Partidul România Mare sau alt partid politic. Ideea e că dacă se prezintă un proiect bun, sunt convins că toate partidele or să acceseze la acel proiect. Bun, și sigur cine că își da. Asumă faptul că acel proiect este foarte bun, că poate fi transpus în practică? Păi să vă spun adică de ce. Adică nu cine își asumă că asta se va
Găsim, mai ales dacă e unul bun. Dumneavoastră îl concepeți și alții și asumă că ei l-au conceput. Apoi. Dar nu, până la urmă nu contează. Ne să ducem, stăm bine de vorbă, să fie pentru România bine. Ne ducem și vorbim. Uitați proiectul. Dragilor, citiți-l, studiați-l, ne vedem peste o săptămână, două, după ce vreți, stăm de vorbă pe el. Ați găsit, domne, uite, la punctul ăla noi zicem că, sigur că da, cu specialiștii discutăm, aduceți-ne și voi ce modificări doriți sau ce completări doriți, îl luăm, îl studiem cu toți. Bun, sunteți de acord acum? Da, îl supunem lege. Și ce? Dacă e bun pentru România, trebuie să zic, proiect făcut de PRM, numai al PRM-ului? Nu, este un proiect care, proiectul a fost depus de PRM, discutat cu următoarele partide, X, Y, Z, tot, toate sunt de acord. Deci este un proiect al unei majorități de partide care doresc acest proiect care pentru România este benefic. Nu trebuie să ne asumăm neapărat unii cine... Da, sigur. Președinte, pe acest aspect. Și vă spun că trebuie modificat un act normativ, acela care reglementează tehnica legislativă. PRM-ul inițiază un proiect legislativ. El, ca să ajungă în Parlament, în dezbatere, trece mai întâi să ia niște avize. Aviz de la CES, aviz de la Comisia Legislativă. Bun. Sigur. Ar trebui modificată legea în sensul că partidele celelalte, da, partidele de guvernare, ar trebui să aibă obligația de a-și pune punctul de vedere documentat și motivat pe proiectul de lege. Pentru ce nu introduc în momentul în care eu oblig toate partidele să spună un punct de vedere și să aducă îmbunătățiri, așa cum face CES-ul, cum face Comisia Legislativă, deja îi aduc la masa tratativelor cumva. Da, nu mai spus, nu e Consiliul bun din legislativ, stat. Scuze că ați vorbit despre el, este un organ consultativ. Corect. Și în lege 73. Corect. Modificată de 73-1993, dar modificată, care avizează proiectele de acte normative în vederea sistematizării, unificării și coordonării întregii legislații. E foarte corect că există un asemenea Consiliu Legislativ. Însă e doar un organ consultativ, ca și Consiliul Economic Social. Iar în ceea ce privește, în ceea ce privește obligativitatea acestor partide de a-și spune punctul de vedere motivat și perfect, documentat, perfect, ar trebui să existe și un termen prin lege. Și atunci eu, din start, prin actul normativ, îi oblig pe deputați, pe senatori să lucreze și împreună, să negocieze, să schimbe idei, să perfecteze un act normativ. Și așa, probabil că n-am mai avea de-a face nici cu acte normative proaste, nici cu... Cred că România este una dintre puținele țări care are acte normative... Inflație de acte normative și inflație de acte normative care schimbă actele normative inițiale. Știți că citesc clasici în viață. Da, a fost decât o singură excepție, dacă nu mă înșel, la, imediat vă spun, la ce lege, când a zis că nu poate fi modificată timp de un an de zile, nu finanțelor publice. Nu mai știu, a fost un act normativ care se tot modifica. Eu cred că anul 2014-2015. Citând clasici în viață, de fapt nu mai sunt în viață, cu cât un stat este mai corupt, cu atât are mai multe acte normative. Și atunci, probabil că vom îmbunătăți ceva. Deci nu avem o stabilitate a actelor normative, în sensul că nici previzibilitate, nici nimic. Vă vorbea domnul președinte puțin mai devreme de proiectele pe termen lung și mediu. Eu mă întorc, am prins puțin și din perioada comunistă. Un lucru care nu era rău, erau acele previziuni, planuri, planurile cincinale, planuri pe termen scurt, pe termen mediu și lung, termen lung. Noi ne ferim să mai vorbim de acele planuri, însă din punct de vedere economic, noi trebuie să știm unde suntem, să ne facem planul, ce vrem să obținem într-un termen scurt, într-un mandat, ce trebuie obținut de România pe termen mediu și lung, strategia unde suntem și unde dorim să, să ajungem. Dacă nu vom face asta și nu numai Partidul România Mare, ci toate partidele, pentru că nu există progres fără colaborare. E foarte adevărat, însă mai e o problemă care a apărut mai pregnant ca niciodată.
raporturile statului român cu Uniunea Europeană, și aici mă refer pe diverse axe, parteneriatul strategic cu Statele Unite, iarăși, să nu uităm ce problemă a fost cu mutarea ambasadei de la Tel Aviv la Ierusalim, când iarăși a fost un scandal între palate, Palatul Victoria și Palatul Cotroceni. Mai gata mult decât să atât, riște un mare scandal diplomatic. Exact. Ambasadorii acreditați în România ai unor state, nu le dăm nume, au intervenit destul de des în viața politică, internă a statului român, prin fel de fel de declarații halucinante, unde totuși n-au acest drept, fiindcă le interzice un tratat privind dreptul diplomatic din 1963, dacă nu mă șel, și atunci va fi destul, nu că va fi greu, va trebui ca și în materie de politică externă să ne gândim să avem o altă abordare. Pentru că unitatea politicienilor s-a văzut decât atunci când am avut aceste două deziderate. Integrarea în NATO și în Uniunea Europeană. După aceea, clasa politică s-a divizat și n-a mai fost un deziderat comun. Dumneavoastră vreți să spuneți și foarte corect, un deziderat comun care să aibă, pot să spun eu, acces către o mai bună cunoaștere a problemelor de interes național. În special probleme economice, nivel de trai, învățământ, legislație. Dezvoltarea relațiilor cu vecinii. Sigur. Noi am uitat, ne-am dezvoltat relația cu Uniunea Europeană, ne-am dezvoltat relația cu Statele Unite, ceea ce este foarte bine, dar am neglijat relațiile de bună vecinătate cu țările care ne sunt mult mai aproape. Nu întotdeauna se pot realiza dezideratele noastre, dar domnul președinte vă poate vorbi că România și a prins mult mai multă experiență decât mine, chiar și în perioada anterioară a anilor 1989. România era interesată de dezvoltarea relațiilor de bună vecinătate și dacă vă amintiți când a venit Bush, președintele Bush, da, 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 în România, a spus un lucru și mi-a rămas cumva în memorie. Dezvoltați-vă relațiile de bună vecinătate. Să avem, da, relații de bună vecinătate. Și este corect, pentru că, uitați, de exemplu, se construiește brua. Păi ce înseamnă brua? Înseamnă o colaborare economică. Știți ce înseamnă brua? Bulgaria, România, Ungaria, da, Austria, da. Așadar, dacă se poate în mediul economic, trebuie să se poată în toate mediile sociale. Vorbim apoi și de fonduri europene. Iarăși o problemă care, din păcate, nu ne-a ieșit până acum, comparativ cu ce a făcut Polonia, Ungaria. Însă, vă mai întreb ceva. Partidul România Mare va fi la fel o voce impozantă, pot să spun, care se va ridica împotriva oricărei delimitări teritoriale, împotriva oricărei autonomii a unui ținut aparținând statului român, împotriva oricărei manifestări extremiste. Bineînțeles, nici nu intră în discuție asta, nici nu intră în discuție. Dar apropo de mutarea ambasadei, aia mi s-a părut o imaturitate politică. Hai să vedem, punem noi o problemă celuilalt. Nu există și românii, și politicienii trebuie să înțeleagă. Trebuie o colaborare. Când facem așa ceva, este imaginea României. Nu a partidului X, Y sau îl denigrăm pe președinte sau pe prim-ministru. Nu, noi când luăm o asemenea decizie, trebuie să luăm o decizie comună. Nu se poate așa ceva. Da, vrem să fim, vrem să... A doua, vedeți, acum noi salutăm ajutorul pe care ne dau Statele Unite pentru reactoarele nucleare de la Cernavodă. S-a trecut cu vederea imediat la noi. Nu, nu contează, nu. Adică, ni se pare că ceva ni se cuvine. Nu, pentru acest lucru niște specialiști au lucrat, au făcut proiecte, au dus tratative, au colaborat. Și într-o colaborare, mutăm capitala sau nu, să stă de vorbă cu toate partidele, ce ziceți, cum ar fi implicare, hai să vedem, ne consultăm și cu președintele. Nu există colaborare. Fiecare partid politic vrea să-și arate mușchii. De asta, arătarea de mușchi sau de putere sau de decizii este în detrimentul României la un moment dat. Colaborarea, uniunea românilor, românii nu mai sunt uniți. Adică interesul național. Interesul național trebuie să primeze. Scuze că vă întreb, mai avem un telefon. Bună seara! Bună seara! Vă ascultăm! Alo, bună seara! Bună seara!
Nistor Liher, mă numesc din Baia Mare. Vreau dacă se poate puțin mai tare. Nistor Liher, sunt din Baia Mare. Vă auzim perfect, domnul Nistor. Da, bună seara. Bună seara, domnul Nistor. Bună seara. Vreau să pun și o întrebare distinșilor invitați și realizatorului, dacă se poate. Da, vă ascultăm. Vă auziți? Da, vă auzim. Deci suntem în direct, să înțeleg. Da, vă auzim. Ok, bună seara. Bună seara. Multe întrebări ar fi de pus, dar pentru că emisiunea este foarte bine realizată, vreau să întreb. Doar o întrebare vreau să-i pun domnului președinte. Întâi să vă felicit pentru emisiune și pentru ceea ce ați discutat în această emisiune. Sper că se aude. Da, se aude. Vă auzim. Deci întrebarea este următoarea. Cum vă explicați dumneavoastră, începând cu distinsa doamnă avocat, renumită avocată și domn președinte și dumneavoastră ca și realizator, 70% dintre români sunt patrioți, fiind cu această țară, cu cetățeanul. Cum vă explicați că la fiecare alegeri, după ce numără voturile cei care gestionează această țară foarte rău în ultimii 30 de ani, le iese altceva decât ceea ce vor cetățenii? Atât? Asta e singura întrebare? O întrebare. Și a doua, vreau să-i felicit, repet, pe cei doi invitați ai dumneavoastră în frunte cu domnul președinte și cu domnul avocat și să îi rog, dacă se poate, să intrăm în detalii despre ceea ce au făcut cei care au guvernat țara în ultimii 30 de ani, fără a-i critica, dar românii trebuie să știe că 90% din deciziile parlamentarilor, guvernanților, au fost în defavoarea cetățeanului român. Și noi trebuie să facem ceva. Noi, Partidul România Mare, singurul partid în care au încredere românii adevărați că putem schimba ceva în bine. Da. Mulțumesc frumos pentru că m-ați ascultat. Mulțumim și noi. Acum vă răspundem la cele două întrebări. Domnul președinte. În legătură cu voturile? Da. Prima întrebare, că 70% dintre patrioți, spune dânsul, votează și când se numără voturile și când se stabilesc rezultatele alegerilor, iese altcineva. Așa cum zicea colegă, să citim din clasici. Da. Da? Ce nu contează cine votează, contează cine numără. Bun. S-a dovedit la sectorul 1, ați văzut, Partidul România Mare chiar a fost curat. Noi n-am avut oameni în secțiile de votare. Cine să ne pună 9 voturi în plus? Nu, ne-au luat din voturi. Și au arătat la televizor, buletinele de vot s-au văzut. La a doua întrebare, se referă la... A doua întrebare, dacă putem evidenția de ce a ajuns țara în această stare, pentru că parlamentarii și guvernanții au luat decizii, măsuri împotriva intereselor cetățenilor. Vă spun sincer, noi n-am încercat să dezvoltăm ceva în România. Noi am încercat doar să găsim rezolvări pe minut repede acum pentru situația actuală, ca să fie bine și să nu pierdem de popularitate. Deci un partid care dorește binele României ia niște măsuri pe termen lung, care acum nu se văd imediat și poate să fie criticat. Dar în viitor se va vedea că acel proiect a fost pentru binele României și ei chiar au gândit în binele României. Noi încercăm doar să cârpim și se vede că nu s-a cârpit foarte bine, n-am rezolvat nimic pentru România. Uitați-vă la datoria externă. Cât era acum 30 de ani și cât este acum. Ce s-a făcut și ce nu s-a făcut. Ce am făcut cu banii europeni, ce n-am făcut cu banii europeni. Câți bani am pierdut, de ce nu i-am atras? Nu i-am atras pentru că noi avem o birocrație extraordinar de mare în a atrage fonduri, ceilalți au foarte repede și atrag fondurile, fără multă birocrație, fără să aibă zeci de mii de controle și proiecte și toate sunt în regulă. La noi mergem de la început, când facem proiectul, punem absolut de toate. La început, pentru fondurile europene, nu numai autoritățile
statului trebuie să ia și persoanele private, firmele și acționariatul român, dar n-au putut pentru că n-au avut, știți bine că să dau de la 80, 20, 60, 40, contribuția lor n-a existat pentru că n-aveau bani. Și băncile abia târziu au acceptat să dea acele credite ca să poată să se acceseze fondurile europene. Este foarte greu, pentru că nu vrem să modificăm, să ușurăm accesul la aceste fonduri a tuturor investitorilor și antreprenorilor români. Da, doamna avocat, prima, și aș dori să completez puțin. Cum de 70% dintre români merg la vot și votează, indiferent cum, și rezultatele sunt altele. Nu am atât de mare încredere că s-ar frauda sistemul informatic. Este mai dificil pentru că el este în subordinea unor structuri ale statului român și este verificat. Odată. Doi. Cum se poate vota, cum se poate fura la vot, de fapt, este momentul acela când din birouri pleacă procesele verbale. Exact. În primul rând, nu trebuie acceptate acele modificări pe procesele verbale. Sau dacă într-adevăr se greșește, pentru că este omenește să se greșească, să semneze toți reprezentanții Dar lucru care dar nu se întâmplă. Nici nu participă, semnează. Evident, oboseala spune cuvântul, pentru că durează procesul electoral și apoi cei care sunt în birou, chiar și reprezentanții unor partide politice, nu mai fac față oboselii de peste zi și atunci las că merge și așa de ale lui Mitică. Da. Am mai vorbit domnul care a intrat în direct despre de ce nu s-au evidențiat greșelile. Ba da, s-au evidențiat. Și dacă stăm bine să ne gândim, imediat după Revoluție au început anumite privatizări în masă. Să știți că România era foarte bine organizată. Am vorbit mai devreme de Cernavodă. Puțin știu că Cernavodă este o unitate extrem de importantă pentru România, că este singura sursă de energie alternativă a României pe partea de est. Da. De asta a fost și urmărită mult timp și dacă ar dispărea această unitate de elită, practic, pentru energia românească, România ar fi extrem de dezavantajată pe acest aspect. De asemenea, România, pe vremea de dinainte de 1989, era împărțită cumva în patru. Pe partea de est și nu întâmplător erau rafinăriile, dacă vă aduceți dumneavoastră aminte, care funcționau și funcționau foarte bine. De ce funcționau? Pentru că veneau din partea de răsărit, combustibil și ce mai veneau, gaze, unde erau prelucrate pe platforma Carom-Uton. Caromul, știm foarte bine, după prelucrare, transformau imediat în materiale, eu știu, cauciucuri și altele, iar Utonul era cumva mecanicul șef al acestei platforme. În partea Ardealului, iarăși era dezvoltată un anumit tip de industrie, cumva similară Moldovei, iar în partea de sud-vest erau dezvoltate alt gen de industrie, alimentar, constructoare de mașini. Practic, niciuna din zonele României nu era dezavantajată din acest punct de vedere al dezvoltării economice. Ce s-a greșit? S-a greșit că s-au făcut privatizări cu foarte multă ușurință, fără a fi verificate persoanele care au cumpărat. Noi nu spunem că a fost greșită privatizarea ca și principiu. A fost greșit pentru că am dat cu multă ușurință și ce a fost într-adevăr greșit și aici ce ar trebui văzut cum se poate corecta, este că am privatizat rezervele naturale și elementele importante, resursele naționale. N-aveam voie să privatizăm apa, energia, gazul. Dar cele mai importante. Exact. Nici măcar partea de eter. Pentru că am greșit și am greșit noi,
ca și corectare acum statul român pe o perioadă medie de timp sau lungă va trebui să cumpere din nou acțiunile. Pentru că nu poți să vii și să naționalizezi, nu. Pentru că este greșeala ta, ca stat pe care ai stat, pe de altă parte este interzis, dar naționalizarea ar crea alte probleme. Ea poate fi făcută pentru interes național, cu dreaptă și reală despăgubire. Dar nu cred că aceasta ar fi varianta oportună, ci achiziționarea unui pachet de acțiuni astfel încât să devenim majoritari. Odată astea sunt greșelile. Și zic eu că aceasta ar fi o modalitate de corecție a greșelilor noastre. Pentru că niciun stat nu este puternic atâta vreme cât nu este stăpânul resurselor naționale. Așa e. Asta e și opinia domnului Ilie Șerbănescu, care a spus atâta timp cât nu deții proprietatea, ca stat ești practic o colonie. Alte greșeli care s-au făcut, greșeli fundamentale. N-am avut grijă de două domenii importante. Niciun stat nu poate să reziste în timp fără istorie, fără educație și fără sănătate. Acest doi piloni trebuiau dezvoltați în paralel cu dezvoltarea economică. Educă-ți tineretul și vei avea rezultate în viitor. Și vom avea viitor. Și facem pe termen lung acest proiect. Și sănătatea. Au fost distruse ambele. Da, profesori, nu au fost alocate resurse. Chiar și prin fraudarea aceea masivă, când toți puteau să-și cumpere doctoratele sau se duceau la bălți și își luau doctoratul. Nu este normal. Vrei să faci un doctorat? Păi atunci studiezi un an, doi, trei, patru, cât este nevoie și îți iei doctoratul într-un mod serios. Noi nu putem să dăm girul unor persoane care s-au prevalat de falsuri, de înșelăciune. S-au înșelat în primul rând pe ei, pentru că nefiind valoroși, nefiind persoane care... Corect. Nu. Pe partea de sănătate, nu s-a investit deloc în infrastructură, spitale noi sau cele vechi. Gândiți-vă că un spital are o durată de funcționare datorită microbilor care sunt în respectivul spital de maxim 10 ani. După 10 ani, foarte multe state dărâmă spitalul și îl construiesc din nou. Ale noastre au fost, într-adevăr, din betoane făcute, dar sunt spitale pe care le avem și foarte vechi. Te costă mai mult să renovezi și să igienizezi un spital decât să construiești unul nou. Eu nu spun că ar trebui demolate spitalele care sunt deja monumente istorice, dar acolo n-ar mai trebui să se trateze pacienți. Ar trebui să fie monumente istorice și spitale noi construite. Este foarte bine că au existat și s-au înființat spitalele private, dar ar trebui inclusiv în acest domeniu medical. Medicii care funcționează în cadrul unui spital de stat nu trebuie să aibă dreptul să funcționeze și într-un spital privat, pentru că atunci calitatea actului medical lasă de dorit. Ei nu pot să facă față fizic. Pe de altă parte, nu ar mai exista corupție în sistemul medical, pentru că dacă funcționezi la stat, nu îl iei de la... Exact, salariile au fost mărite și nu iei pacienți din mediul public să-i duci în mediul privat. Să plătească, nu știu, da, așa este. Și în pandemia a apărut problema cu problemele de sănătate, nu, mici, cu trierea lor, cu gravitatea bolii. Înainte erau acele dispensare care erau împăzite peste tot în țară, care au fost demolate că nu fac față, că nu făceau față la acte medicale deosebite. Dar pentru trierea bolnavului, ca să știe ce are, cum are, trebuie dus mai departe la spital sau nu, erau foarte bune. Vedeți că acum avem această problemă. Nu avem să facem trierea lor. Toți bulug la spitale le blocăm și nu. Și uitați că s-a întâmplat
Se întâmplă lucruri deosebit de grave în problema spitalului. Acum când avem pandemia, cei care suferă de alte boli nu mai au acces în spital. Da. Și apar probleme de sănătate. Aș mai dori să-l completez pe domnul președinte și să mai răspundem domnului care a intrat în direct. Întrebarea a doua, cred că ar trebui trei emisiuni să răspundem cauzele care au determinat un alt aspect important care ne-a afectat pe toți ca națiune. Armata. O să... Poate da, o deci să mai armate, așa este, nu, eu așa sunt, este. Eu sunt femeie, n-am apucat să mai fac stagiul acela de pregătire militară, da, n-am apucat decât în timpul liceului, pentru că eu am terminat liceul în 89. Dar armata este foarte adevărat. Noi a trebuit, datorită tratatelor pe care le-am semnat, să renunțăm la o parte importantă a armatei. Ce au făcut vecinii noștri? Au luat efectivele de armată și l-au dus către jandarmerie, către alte, către alte structuri, da, nu militarizate. Ăsta este un prim aspect pe care noi l-am pierdut, pentru că atunci aveam personal bine pregătit. Ce mai am pierdut? E adevărat că armata este o structură acum profesională, dar tinerii noștri, și mă refer la bărbații în primul rând, nu mai au posibilitatea de a pune mâna pe o armă, de a se regăsi într-un domeniu care a fost mai mult prin excelența al bărbaților. Uită să fie legați cumva de țara asta prin ceva. Da, printr-o pregătire, printr-un jurământ. Da, prin... Noi, avocații, depunem jurământ. Și parlamentarii depunem jurământ, și membrii guvernului și președintele României. Toți și consilierii și primarii și toți care sunt. Da, și... Și după aceea spune partidul. Da, din păcate. Ei bine, aici poate aici altceva, nu, aici, aici ar trebui ordinele, da, puțin, da, pentru că noi ar trebui să avem pe de o parte o pregătire a tinerilor, a tuturor tinerilor, să știe ce înseamnă să-ți aperi patria și să dezvoltăm acest sentiment de patriotism și de iubire pentru tot ce înseamnă neam și țară. Și drapel, steag. Numai... Da. Drapelul este extrem de important. Steagul nostru este extrem de important. Este foarte important. Însă trecerea, saltul acesta între generații s-a făcut haotic, s-a făcut peste noapte, s-a făcut, știu eu, la cererea cui și așa mai departe. Ați avut dreptate în prima parte când a spus că n-au fost păstrați profesioniști măcar o perioadă ca să îndrume pe cei tineri, pentru că una e teoria, alta e practica. La întrebarea telespectatorilor să mai spun atât. Votul e universal, egal, direct, secret și liber exprimat, ceea ce, nu știu, 70% dacă s-ar fi prezentat la vot ar fi fost ideal. Există, cum a spus și doamna avocat, sistemul informatic de monitorizare a prezenței la vot și de prevenire a votului ilegal, ceea ce presupune că la centralizarea voturilor este imposibil să fraudezi. Fraudările, dacă se produc, se produc la nivelul secțiilor de votare și al biroilor electorale din circunscripție, unde modificarea proceselor verbale sau întocmirea lor defectuoasă, deși acolo sunt camere video și ar trebui să fie reprezentanții tuturor partidelor ca să nu existe astfel de suspiciuni. Din păcate au existat, există și probabil vor exista, în special de la cei care nu sunt mulțumiți de rezultatul alegerilor. La a doua întrebare, e foarte greu de dat un răspuns în câteva minute, pentru că s-au făcut foarte, foarte multe greșeli, pornind de la instituțiile fundamentale ale statului și nu e cazul. Poate vreodată o să facem o astfel de emisiune numai pe, eu știu, greșeli în actul de guvernare, poftim. Și ar trebui un serial ca să putem să scoatem în evidență pe etape ceea ce s-a întâmplat. Mergem mai departe. Și v-aș întreba pe amândoi, pentru că iată și aici o problemă care se leagă cu ceea ce a întrebat telespectatorul nostru din Baia Mare. În momentul de față, odată cu intrarea Uniunii Europeană, au plecat foarte mulți cetățeni români în străinătate. Sunt 5-6 milioane de cetățeni români plecați în străinătate. Cei mai mulți în Italia, 1.280.000, urmează Spania, Germania, Marea Britanie și așa mai departe. Cum gândiți, deși e prematur să vă întreb, că ar putea fi ei readuși
în acest cadru mioritic, în condițiile în care statul nu le oferă niciun fel de opțiune, poate statul e mulțumit să primească în continuare bani, nu statul, măcar familiile celor din țară, și atunci se alimentează bugetul de stat. Însă, vă spun că ei sunt mai patrioși, cetățenii români din străinătate, mult mai patrioși decât toți ce avem aici în România. Pentru că ei participă la activități unde, practic, le dau lacrimile când ascultă anumite melodii sau văd că se discută despre identitate națională, cultură, tradiții, obiceiuri. E o problemă foarte importantă pe care statul n-a reușit să o rezolve nici măcar pe sfert. Care e opinia dumneavoastră? Ce s-ar putea face? În opinia Partidului România Mare trebuie făcut un program, pentru că mulți dintre ei, să știți că sunt oameni de afaceri, foarte mulți și foarte buni lucrători, specialiști în anumite domenii, dar dacă statul nu le oferă niște facilități ca să vină în țară, și vă dați seama, pentru România ar fi un mare câștig, ei lucrând cu un know-how mult mai ridicat decât avem noi în România. Ei poate să vină cu acel know-how în România și să dezvolte aici afaceri și locuri de muncă. Statul român trebuie să-i ajute într-un fel, să-i capaciteze cu anumite programe în care ei să vină să acceseze exact, s-au poate chiar în banii europeni. Nu, să nu începem cu, vă dau 25.000 dacă veniți în România. Nu, aia e o prostie, a fost o prostie. Nu, dacă le creăm anumite condiții să-și dezvolte afacerile aici, toți ar veni. Pentru că vă spun, sunt foarte mulți care au societăți comerciale, au anumite business-uri care le-au dezvoltat. Pot să le dezvolte și în România și ar dori, dar nu au cum să mute acea afacere aici. Decât statul român poate să-i ajute. Să intervină, da. Sigur că da. Și aici, din fondurile europene, ar trebui să facem un program și să-l aducem și vă garantez că foarte mulți ar veni aici. Completate cu credite cu dobândă mică pentru cei care, dar bănci, nu bănci comerciale care își externalizează tot profitul. Creat o bancă specială pentru românii din străinătate, știu eu, nu știu. Ar trebui gândit cumva. Deci o bancă cu capital românesc, da, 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 care să acorde credite cu dobânzi foarte mici. În momentul în care eu ofer această posibilitate segmentului de oameni de afaceri, constructorilor, sunt foarte mulți români care activează în Spania și credeți-mă, ei sunt foarte evoluați din punct de vedere al executării construcțiilor în, în Spania, spre deosebire de cei din România. Așa este. Acesta e un ar fi un aspect. Doi, avem o populație îmbătrânită. Nu ne-am gândit niciodată cum să eficientizăm și să știți că toți la un moment dat vom ajunge seniori și probabil vom avea nevoie de batante. Este o dramă pentru acele femei care pleacă să îngrijească seniori în alte state. Noi avem nevoie de pregătirea lor. Noi am avea nevoie, dar sistemul nostru nu a putut să reglementeze și probabil că încă câțiva ani nu va reglementa acest sistem decât dacă există multă, multă bunăvoință. Medici. Au plecat foarte mulți medici în străinătate. Da. Credeți că au plecat pentru bani neapărat? Nu. Au plecat pentru respect. Și condițiile din spitale. Și condițiile din spitale, dar și respectul. România nu a știut în anii precedenți să-și respecte valorile. Și în momentul în care tu nu ești respectat în țara ta, ce faci? Pleci. Te gândești că poate experiența ta va fi utilă unui alt stat. Lucru care s-a și întâmplat. Nu mai avem, iarăși pe alte aspecte, persoane care să recruteze tineri și să-i îndrume spre școlile acelea profesionale. Este o legendă reînființarea școlilor de meserii. Da, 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 da. E foarte adevărat. Nu mai avem ceasornicari, că nici ceasurile nu mai sunt. Suntem o societate de consum, noi nu mai reparăm, ne-am învățat să aruncăm.
Și apoi ne întrebăm de ce am investit atât de mult în societatea de consum, când noi n-am fi avut nevoie de toate aceste lucruri și ar fi trebuit să păstrăm un echilibru între societatea de consum și cealaltă societate care investea în oameni și în structura, în resursele umane. Vorbim foarte mult de robotizare. E foarte adevărat. Și acum de digitalizare. Gândiți-vă ce probleme sociale vor fi în următorii 5-6 ani dacă nu intervenim de acum să creăm un echilibru. Pentru că vom avea foarte multă forță de muncă care nu va avea ce să facă și neavând ce să facă, vor fi acei șomeri cărora noi statul va trebui să le garantăm un venit minim. Da, sau să nu-i lăsăm să cadă, pentru că și ei sunt valori în domeniile lor de activitate. Noi trebuie să îi stimulăm cumva, să îi recalificăm. Iată că m-am întors la partea de învățământ și învățământul acela specializat pe profesii și meserii. Și de ce nu? Pe robotică, pe informatică, pe meseriile viitorului. Și pe ceilalți trebuie să-i convertim la alte meserii și să dezvoltăm sfera serviciilor. Pentru că cei care se vor ocupa de aceste domenii noi vor fi foarte ocupați și atunci dezvoltăm sfera serviciilor ca să completăm. Ce faci cu forța aia de muncă? Rămâi cu ea, ce faci? O exportăm iar afară. Ne-am obișnuit. Să plece toți afară. Da, sunt foarte multe aspecte care trebuie... Au plecat din agricultură foarte mult. Și la noi agricultura are nevoie de personal. În primul rând are nevoie de o infrastructură. Nu mai avem fabricile acelea de țevi care se făceau pe la Slatina, pe undeva în județul Olt. Țevile... Și nu numai. Avem nevoie de irigații. Ne văietăm că nu plouă, dar noi n-am făcut nimic și avem apă multă, avem pământ fertil, dar n-am mai fost în stare să comasăm cumva terenurile și să facem un sistem de irigații. Încă putem să refolosim niște lucruri care ne-au rămas din 1989, dar prea puțin. Nu este suficient să ne plângem, trebuie să și punem... canalul de irigații Siretă, știți bine, a rămas blocat că a venit revoluția. Am putea să-l dezvoltăm, de 30 de ani nu-l dezvoltăm. Și după aceea, când vin ploile multe, avem inundații, mătură toată Moldova. Dacă am face canalul acela de irigație, apa s-ar duce și pe canalul ăla, n-ar mai fi aceste inundații mari. Da. Asta e un program care trebuie făcut pe termen lung. Nu poți să faci în 4 ani... Și te obligă să colaborezi cu celelalte partide. Deci noi trebuie să înțelegem. Fără Uniunea Românilor, că ne apropiem de finalul emisiunii, vă întreb pe dumneavoastră, domnul Vasile Iovici, președintele partidului... Victor Iovici, președintele Partidului România Mare. Pentru telespectatori, ce trebuie să știe în momentul de față despre acest partid? Pentru că, am spus-o și la început, mulți nu știu că Partidul România Mare există încă pe scena politică. Ce le transmiteți telespectatorilor despre Partidul România Mare? Că am renăscut ca pasărea Phoenix și noi suntem oameni corecți, iubitori de țară, avem programe numai în folosul României. Doamna avocat, de ce mergeți în continuare pe mâna Partidului România Mare? Pentru că este un partid cu oameni care au fost și au rămas în acest partid, sinceri, corecți, care pot face, nu doar să promită, și care nu vor încerca, care chiar vor face. Da, mulțumesc mult pentru că timpul a expirat, mulțumim pentru prezența în emisiune, mulțumim telespectatorilor, toate cele bune, o seară frumoasă, numai bine! Mulțumim.